Salut! Vă prezint camera de mașină Visoli H19. Este o cameră video montată în oglindă retrovizoare cu ecran complet, filmează în Full HD, are ecranul HD, unghiul camerei este de 170 de grade, cameră de manșarier, filmează în loop, adică câte 3 minute sau 5 minute, depinde de preferințe, se poate regla din setări. Are un senzor G, în cazul în care cineva vă lovește mașina, camera începe automat să filmeze și cam asta e. Hai să vedem cum arată. Camera arată cam așa. Este împachetată bine. Deci, aceasta este camera. Se vede probabil ecranul complet. Pe spate avem camera care se poate regla odată montată pe mașină. Aici mufa de încărcare, mufa pentru camera retrovizoare și slotul cardului. Mai departe avem cablul de încărcare, care este destul de lung și se poate masca, un cablu normal, mufă USB cu prindere la brichetă. Mai departe avem camera video de manșarier, e o cameră mică, compactă, care se poate monta ușor, și cablul pentru cameră. Este lung de 6 metri. Firul roșu se leagă la becul de manșarier, iar atunci când intrați în manșarier, camera se va activa automat cu liniile de ghidaj. Și cele două bucăți de cauciuc cu care se prinde oglinda. Haideți să o montăm să vedem cum se vede pe mașină. Deci, simplu fapt. Tragem folia de protecție de pe cameră, pentru că apoi ne va incomoda. Luăm o clemă de cauciuc, o prindem, o luăm și pe cea de-a doua, o prindem și pe ea, le dăm peste oglinda mașinii și le prindem în partea de jos. Le tragem puțin în jos pentru a se fixa bine, o tragem și pe cea de-a doua. Și ăsta ar fi montajul. Camera pornește, are și baterie încorporată. O putem regla în funcție de plăcerea fiecăruia. Camera se vede foarte bine, să dăm folia și de pe ecran. Deci, cam așa se vede. E în rezoluție Full HD. Se pare că avem și ora și data puse pe oglindă, ceea ce constituie un avantaj. Camera din spate va veni montată aici, deasupra suportului de număr. În prealabil am desfăcut deja masca ușii, fiind un Logan MCV e puțin mai complicat față de alte mașini. Cablul l-am tras prinăuntru, vine pe aici frumos, prin flexibilul de cauciuc, îl scoatem pe aici. Datorită volumului și dimensiunilor mașinii, cablul acesta roșu care vine la becul de manșarier a trebuit prelungit cu o mufă simplă electrică și un alt cablu de aceeași dimensiune. Îl vom masca frumos cu acest plastic care e de aici. Va veni mascat. L-am dus până în partea cealaltă, l-am băgat pe o gaură și l-am scos la mufa de la stopul de spate. Aici am încercat fiecare mufă în parte, contactul fiind pus deja și oglinda merge. Am găsit că la mașina mea e firul galben, adică mufa din mijloc. Când îl băgăm aici, se acționează funcția de parcare a camerei, care se va vedea pe oglindă. Deci, vedeți acolo,
oglinda merge, funcționează și funcția de parcare la fel. Așa că vom continua cu montajul. Cablurile sunt montate provizoriu, vor veni mascate frumos pe sub acest plastic. Venim pe sus, pe la cheddar și îl vom duce la plafon, unde îl vom băga sub plafon și îl scoatem direct la cameră. Bun, am terminat montajul, am terminat mascarea firelor. Firul de la camera de manșarier sau din spate vine tot roată pe sus și merge până în spate la cameră. Iar cel de alimentare vine pe partea cealaltă, la fel. Pe sus pe la plafon, pe lângă cheddar, pe jos și l-am tras pe sub scaun până la bricheta mașinii. Acum, să vedem cum merge. Punem contactul. Camera pornește imediat. Deja ne întâmpină, evident nu am băgat încă cardul de memorie, ne întâmpină cu camera din spate. Avem data, ora, care trebuie încă reglate, nu am apucat să le reglez încă. Putem face din setări. Dacă dăm, apăsăm pe oglindă, ne arată ambele camere, putem avea doar camera din față, pe care o putem regla pe înălțime, fără să mutăm oglinda, sau ambele. Apoi avem camera de manșarier, pe care fiecare și-o reglează după preferință. Eu am reglat-o astfel, iar în spate distanța dintre mașini este de aproximativ 1 metru, 1 metru și puțin. Ca să nu fie probleme la plecare sau la intrare dacă ne blochează cineva din partea din față. O putem vedea în mișcare. Amândouă camere se văd superb, sunt la rezoluție maximă. Ne întâmpină amândouă, iar aceasta este camera de manșarier cu liniile de ghidaj care ne ajută să parcăm. În acest moment, față de mașina din spate, mai avem aproximativ 1 metru. Aceasta este camera Visoli H19. Vă mulțumesc!